Salutare! Actuali sau viitori exploratori ai sălbăticiei și naturii. Bine ați venit la cel mai iubit vlog al meu din 2025. Astăzi ne aventurăm în Africa, leagănul umanității, locul unde strămoșii noștri au zis hai să mergem în două picioare. Apoi au fugit de lei ca să-și testeze teoria. Aici, frumusețea naturală, după cum vezi, e la ea acasă. Iar animalele sunt atât de spectaculoase încât parcă au ieșit dintr-un documentar Discovery. Pregătiți-vă așadar să râdem, să ne minunăm, dar să ne și emoționăm. Hai să descoperim împreună continentul pe care acum îl iubesc și eu cu tot sufletul. Propun să o facem însă altfel decât într-un safari ca toți turiștii. Asta este mașinuța care astăzi o să mergem, din câte am auzit, vreo 7 ore. Am pic de piele de găină, nu de la frig, ci la faptul că ne ducem până în creierii munților. Sunt toți bolnavi sănătoși? Da. Asta e o banana for size. I'm Jackson. Hello, Jackson. Africa sălbatică. Africa sălbatică. Mergem în Uganda, unde drumurile sunt atât de rupte, încât zici că ai călătorit înapoi în timp pe la noi, acum vreo 50-60 de ani, dar adaugă și toate clișeele africane pe deasupra și sunt destule. Dacă am ajuns la Fort Royal, încercăm să parcăm și deja mă simt mult mai în siguranță. Nu doar că străzile arată mai bine, dar parcarea e păzită de un băiat care are mitralieră. Deci mă simt mult mai în siguranță. Aici vânzătorii ambulanți sunt adevărate legende. Îți vând banane, carne de vită gata fezandată de praful drumului sau chiar o găină vie, ori mai multe. Că doar asta înseamnă proaspăt aici unde frigiderele sunt mai degrabă pentru super bogații din capital. Mașina aia de acolo are o cutie deasupra cu găini. Ala e un taxi care transportă inclusiv găini. Înăuntru sunt oameni, un maxi-taxi din câte îmi dau seama, dar deasupra are găini. Peste drum este și un pic de mall, se vând și textile, dar motocicletele astea sunt peste tot, absolut peste tot. Casca, din ce am văzut, este opțională, evident. 4 oameni pe motocicletă, nu e prima oară când văd chestia asta pe aici. Piețele astea ad hoc apar ca ciupercile după ploaie. Sunt pline de culori, arome și țipete care te fac să te întrebi dacă negociezi prețul sau participi la un concurs de karaoke. What are they doing? Oh, looks good, looks good. Food. The supermarket comes to you. Alte ciudățenii de pe șosele, am ore de video și sute de poze. De la Boda, adică aceste motociclete care cară familii întregi, plus un televizor la nevoie, la maimuțe care traversează ca și cum ar fi pietoni cu drepturi depline. Uganda asta e un spectacol pe roți unde haosul e la nivel de artă. He wants banana. It's cheaper with the bike, Yeah. motorbike. Yes. Like this. Like this one. That makes tax. Transport. Yeah. Aici poți să faci drumuri lungi pe motocicletă. And where are they going? Where are they going with the bike? Anywhere. Whether home, whether to work, like that. Or to church or to school. Everywhere. Everywhere. Faza cea mai tare însă e că după ce ajungi aici și te mai documentezi un pic, afli că ugandezii sunt printre cei mai prietenoși oameni din Africa. Adică am ajuns bine pentru prima experiență într-o țară cu oameni, fostă colonie britanică, educați, duși pe la școală, destul de mulți dintre ei, o țară foarte tânără și cu oameni foarte prietenoși. N-am văzut o privire ciudată, n-am văzut pe nimeni supărat sau deranjat. Hei, încerc să nu mă îndepărtez foarte tare de parcare pentru că mă bazez pe băiatul de acolo care are asupra lui o putere de convingere sub formă de Kalashnikov.
După o călătorie care ne-a testat răbdarea și sănătatea, 10 ore mai târziu am ajuns din capitală la Kasese, orașul de la poalele munților Ruwenzori. Obișnuiește-te să auzi des acest nume, Ruwenzori. Mi-am propus să te conving astăzi să descoperi odată în viață cei mai frumoși munți din Africa, mai spectaculoși și mai grei decât Kilimanjaro atunci când vrei să escaladezi. Sunt cunoscuți și ca munții lunii, iar acești giganți se ridică până la 5109 metri. Vârful Margherita este în rolul principal. Acolo ne-am propus să ajungem sau măcar să încercăm. Spoiler alert, cei mai mulți nu vor reuși. Unul dintre ei sunt eu. Toți oamenii aia care sunt afară, everyone is for us? No. No? Yeah, Okay. selected ones. Oh, only a few. Only a few. Yeah. Okay. Hai să devenim puțin tehnici. O expediție ca asta durează în mod normal vreo 7 zile. Ea pornește de la poarta Nia Kalegea, după care urci către primul popas, la cabana Niabitaba. Faci o pauză de noapte, a doua zi pornești însă către John Mate. După John Mate vine Bujuku, iar după Bujuku vine Elena Hat. Este ultima oprire înainte de vârf. Dacă reușești să faci vârful sau nu, oricum va trebui să cobori prin Freshfield Pass. E ca un maraton prin sălbăticie, plin de noroi, peisaje de basm și momente în care îți vine să-ți suni mama să te ia acasă. Noroc că nu ai semnal la telefon. Dar stai pe fază că fiecare bucată e o poveste în sine. Doar cu un strop de haz, ca să nu ne pierdem mințile pe potecile astea. Pe traseul către vârful Margherita am avut norocul să-l avem alături pe David Neacșu, românul care transformă munții în povești vii și noroiul în aventură, cu experiență de peste 50 de expediții de la Everest la Ruwenzori în Uganda. David e ca un GPS uman, știe fiecare potecă, fiecare smoc de iarbă și fiecare secret al muntelui, pe care le împletește cu umor și o energie contagioasă. Apropo, el a dat numele chiar unui traseu din acești munți odată ce s-au topit ghețarii. Și nu i-a dat numele lui, ci a ales să-l numească traseul România. Întreabă Ghizi când ajunge acolo. Hello, Philemon. Yes. How are you? Hey, I'm George. Yeah, George, I'm Philemon. Nice to meet you, Philemon. I'm ready to take you up to the summit. I can't wait for this. Yeah, okay. Do you know this guy? He's my friend. He's my friend in Romania. I'm with his friend in Uganda. I like this. Okay, yeah. Enjoy. The mountain is waiting for you. Așadar, dacă ai fost atent, traseul începe la Nia Kalegea, poarta spre Ruwenzori, unde te întâmpină ghizi și portări, care nu doar par mai pregătiți decât tine pentru ce urmează. Nu te uita ciudat la cizmele lor, o să le invidiem puțin mai încolo. Planul pentru astăzi este simplu, mergem ușor. Nu ne stresăm pentru că trebuie să ne aclimatizăm. Sunt în momentul ăsta, pe ceas mi-arată că s-a climatizat pentru 800-900 de metri și ne apropiem de 2000. Vom închide ziua la 2000 dacă nu greșesc. Și cel mai important este să se obișnuiască sistemul cardiovascular și respirator cu diferența de nivel. Mai ales că ieri am stat toată ziua în microbuzul ăla chinuit, dar am văzut Uganda de la un capăt la altul. Astăzi o să o vedem de sus. Iar traseul începe prin ferme și plantații de banane, unde Bakonjo, adică localnicii, te privesc ca pe un turist rătăcit, ceea ce, să fim sinceri, cam suntem. După 40 de minute abia, intrăm în pădurea densă de-a lungul râului Mbuku. Aici ești în țara colobușilor al negru și al turacoului Ruwenzori, care țipă de sus, de prin copaci, de parcă ar zice bine ai venit Muzungu. Muzungu e un fel de înjurătură locală pentru albi. Dar să nu le spuneți că v-am zis eu de ea. Asta e apă care vine de sus din ghețarii care se topesc și formează toți acești afluenți care la un moment dat se duc către lacuri și tot așa până se formează chiar și Nilul din apă din asta de pe munte. Urcușul devine serios cu o pantă abruptă peste o creastă masivă și după vreo 8-10 km ajungem în sfârșit la Niabitaba Hat. Hai să vă arătăm tabăra. Let's go see the camp. Come on, Joseph. Let's see the camp. Luxul arată ca o chiuvetă pe o platformă de lemn cu un acoperiș deasupra. Și un pic de toaletă acolo. Bunk bed. Bunk bed. Luxury. 5 star. Placaj și o gaură cu grilaj. This is very nice.
Mult placaj și o gaură cu grilaj. Much better. Thank you very much. Cabana e simplă, dar după atâta efort o să-ți pară un palat. De fapt o să-i cam duci dorul, măcar pentru robinetul acela de apă rece, cel puțin în următoarele 5 zile. Hai să vă fac repede un tur al dormitorului nostru. Este una dintre ultimele ocazii în care o să mai dormim în paturi adevărate și avem un pat de lemn care are o chestie mică din burete așa, peste care mi-am pus un fel de cearșaf. Asta este un fel de mini prelată care se strânge toată într-o singură chestie. Deasupra mi-am pus un sac de dormit. Mi-am luat unul care să fie bun la mai multe tipuri de temperaturi. Ne-am luat acum saci noi ca să avem și pentru tot astfel de expediții, dar trebuie să recunosc un lucru. Mergem pe munte de ceva timp și până acum nu am dormit încă în sac de dormit. Există și perne gonflabile pe care poți să le iei. Asta e de la unii care se numește Trackmates. Apropo, sacul este de la Saleva. Multe din chestiile astea le găsești, spre exemplu, la Sport Guru, de acolo ne-am făcut aprovizionarea. Asta e rucsacul meu și momentan acum îmi încarc telefonul cu care fac poze, dar a ținut destul de bine bateria, am venit cu 60%, camera o să o mai pun la încărcat și frontala asta pe care o folosesc ca să filmez. Chestia asta are și ea o mică baterie, dar mi-am luat și baterii de rezervă pentru că mă bazez pe bateria asta pe care o știți deja, că v-am mai arătat-o de pe GB. Așa arată tot așa, o pernă cu sac. Iar astea sunt gențile noastre care conțin echipamentul pentru toată perioada. Mă bucur ca un copil. E prima dată când stă în Africa, este prima dată când fac o drumeție de 7 zile, este prima dată când dorm să... Sunt foarte multe premiere pentru mine. Pentru mine. Sunt oameni care fac asta de multă vreme, câțiva dintre ei sunt acolo în spate și încă o dată bucuria mea cea mai mare este că pot să fac chestia asta împreună cu un prieten drag și foarte vechi, cu David Necșu. În cele din urmă ne băgăm în sacii de dormit. Din păcate însă, prima noapte a fost și cea mai grea. Și nu din cauza altitudinii, ci din cauza uneia dintre noi care a sfărăit ca un tractor. Iar chestia asta se va repeta în fiecare noapte. Ei sunt oamenii care ne ajută cu mâncarea și cu transportul și avem inclusiv, v-am arătat ieri, avem inclusiv escortă militară, dacă vine să credeți. Avem oameni cu arma în mână în cazul în care nu știu ce. Habar n-am ce, dar sper să nu fie niciodată nevoie. Dar nu suntem singuri în chestia asta. Uite cam cum arată toată echipa. Acolo s-a făcut mâncarea. După o noapte prea scurtă și un mic dejun rapid gătit de bucătarii noștri, că da, asta numesc eu lux pe munte, coborâm prin pădure spre pordul Kurt Schäfer, unde Mbucu și Bujuku se întâlnesc într-un dans al apelor. Uite-te la asta! Look at this! Uite-te la asta! Fă ce a zis Joseph, uite-te la asta! Uite-te la asta! Wow! This is amazing! Uite-te la asta! N-aveți cum să-mi vedeți acum pielea de găină pe sub geacă, dar este foarte, foarte tare! Prea tare! Let's go! Uite-te la asta! Uite-te la asta, Joseph! Uite-te la asta! Looks beautiful! Looks! It is beautiful! This is heaven! Apoi începe distracția. Traversăm o zonă de bambus amestecat cu noroi și stânci alunecoase acoperite de mușchi. E ca și cum natura a pus un covor ud ca să-ți testeze echilibrul. E doar un test. Noroiul de pe traseul Ruwenzori e ca un dușman lipicios care ți se agață de bocan și te trage în jos. De parcă ar vrea să-ți fure și sufletul, nu doar demnitatea. E atât de scârbos și perfid încât jur că mlaștinile alea au un pact cu diavolul să transforme fiecare pas într-un coșmar ud și maroniu. O să ne auzi înjurând noroiul până la lacrimi. For you. You know what it is? On the right, ok. Asta e șmecheria, trebuie să... Fiecare pas ca altfel, te afunzi în noroi și toată ziua mergi cu noroiul în glezne. Momentan intrăm în zona lobeilor gigantice și a ericaceelor. Din păcate nu prea te poți uita mult la plante, oricât de spectaculoase sunt. Aici începe Lower Bigobog. E un test de sărituri printre smocuri de iarbă unde picioarele tale vor gusta noroiul rece garantat. E abia ziua 2 și noi încă ne imaginam că e o soluție să sărim ca niște capre în loc să acceptăm inevitabilul. Nu știu ce faptă bună am făcut în
într-o viață anterioară și sper să nu plătesc mâine, poi mâine, dar nici asta n-am avut ploi și am ajuns între cele mai frumoase locuri de pe pământ. Uite-te la asta! Te la Uite-te la asta! I remember that. Just look at this! Uite-te la asta! Yeah. După doar 11 km de chin frumos altfel, ajungem la John Mate Hat, lângă râul Bujuku. Apa din râu e ca gheața, dar e singura sursă de apă de aici. Așadar, un duș te va face să te simți viu sau cel puțin treaz. Oricum, altă soluție nu există. Suntem la John Mate Camp și așa arată dormitorul unde o să dorm eu împreună cu alte 5 suflete. Ăsta e piratul. Piratul deja doarme. Aici este un fel de sală de mese cu paturi. Adevărul e că la 3400 de metri așa arată luxul. Să vă fac un pic de tur de tabără, cum am promis, da? Uite gașca aici, uite ce zâmbesc, ce bine dispuși sunt, incredibil. Parcă eram mai prost dispuși aseară. Da. Categoric. Azi ziua aia mai bună. Azi e ziua mai bună că nu ne-a prins ploaia și chiar am ajuns sus. Suntem la 3400 de aici, până la 5000 mai e. Dar și e peste. Lipim de 2 ori. Uite și tu cum e locul ăsta. Uite și tu cum e locul ăsta, este prea frumos. Dar, toate ca toate, am promis tură de tabără, da? V-am arătat unde dormim noi. Dacă vi se par condițiile spartane așa, minimale, și mai minimale le au porterii noștri și cei care ne ajută sau oamenii care sunt în tranzit pe aici. O să încerc să intru, spre exemplu, la bucătărie. Sper să nu îi șochez cu vizita mea, pentru că în momentul ăsta se pregătește cina și, sincer, nu sunt sigur că vreau să văd cum se gătește cina, dar am o curiozitate, după cum știți, așa că trebuie să o satisfac. Și hai să începem cu chestia asta. Fumul ăla iese din toate părțile. Deci, în bucătărie există o sursă de foc, există un foc acolo, dar nu există un coș. Și sunt o grămadă de suflete adunate în jurul unui foc. Hello! So many people! What are you doing? What are you cooking? Meat. Meat? Yes. What kind of meat? Beef. This is the beef. Yeah. Everybody happy? Yes. Why are you happy? Because we are going to eat meat. Look at the meat. We love meat. Look at all this meat. Oh, wow. So this is beef? Yes. Ugandan beef? Is Ugandan beef the best? Yes. Of course it is. Everything is good in Uganda. Și uite așa, prins miros. So, what do you do with all the smoke? It goes out? Yes. You don't mind the smoke? No, you can mind it. If it's too much, you can go out. If it's too much, you go out. We have a saying in Romanian, if you can't stand the heat, get out of the kitchen. That. If you can't stand the smoke, get out of the kitchen. Foarte de treabă oamenii ăștia. Sunt porterii noștri și mai sunt și alți oameni în tranzit, în câte înseamnă că sunt destul de mult, nu? Băi, sunt ceva, dar avem oricum noi echipă destul de mare. Cred că suntem 30 cu tot. Da, suntem vreo 30, adică suntem doar noi vreo 13 și mai avem o echipă de bucătari, avem o echipă de oameni care cară bagajele, avem oameni care cară bucătăria, avem oameni care cară orezul, care cară... Până astăzi am avut și apă îmbuteliată chiar. Deci pentru noi 13 oameni, cred că sunt 30, încă 30? Exact. 20 cel puțin. Ăsta e prețul pentru o expediție de 6 nopți în munții ăștia, pentru că nu există cabane cu servicii. Da? Nu există altceva decât ceea ce vedeți în momentul ăsta. Asta este o bucătărie și aici este o zonă de dormit. Ia să vedem. What's happening here? What are you doing? Just chilling. Are you cold? You cold? Yeah. It's cold? Yes. It's cold. We are high. Așa arată dormitorul ăsta, nu se vede prea mult. Ai o frontală la tine? Da. Can I go inside? Let's see.
Hei! Dă mai tare. Dă la mine că dă eu spre cameră. Hello everyone! Hello! Paturile au niște saltele în astea de spumă și oamenii vor dormi aici și practic din căldura corpurilor noastre, că și la noi e la fel, se face destulă căldură. Au și niște saci de dormit, au tot felul de echipament. Mare parte din echipamentul lor, din ce am observat pe aici, este donat oricum de fiecare expediție de alpiniști și de munțomani care au mai fost. Thank you! Sinja! Am învățat să zic mulțumesc. Thank you, thank you. Ok, hai să vă mai arăt ceva tare. Hai să vă arăt unde am făcut un duș rapid. Știți voi chestia aia cu băile reci? Există un loc unde se fac niște super băi reci. La râu! Am fost mai devreme, de mi-au înțepenit gladiolele, dar senzația de după este genială. Nu știu dacă putem să mergem chiar acum. Avem niște imagini pe care trebuie cenzurate după aia la montaj dacă mergem chiar acum. Mai stăm un pic. Așa am făcut și noi mai devreme acolo. E chiar David! Singura sursă de apă, așadar, este râul care curge prin spatele nostru, în care eu nu am încredere 100%, pentru că am la mine un filtru în care umplu o bășică cu apă, după care îl filtrez. Uită-te la asta! Uită-te la asta și dorește-ți așa ceva. Am vrut să mă duc la râu, numai că era David în fundul gol acolo și am zis că să-l las în pace. Și opresc aici tura mea de tabără cu oamenii ăștia frumoși. Păi parcă am mai prins un pic de viață azi. Da, și mâine o să avem și mai multă viață. Mâine o să fie și mai bine, da? E o promisiune. Urmăriți-ne aici unde nu avem internet și trebuie să socializăm față în față. Pentru noi asta e o provocare. Să fac tot felul de glume din astea de cabană. Da, se spun lucruri. Și mai există o regulă pe care am învățat-o, este că nu prea lași așa. Dacă îți dorești ceva, te duci, te așezi tu unde ai prins loc. Dacă vrei ceva de mâncare, ți iei. Nu prea rogi frumos și nu prea întrebi. Nu aștept să fii invitat. Nice, thank you. Thank you. Thank you! Nu știu dacă e o recompensă suficientă, dar this will do. Răsăritul ăsta superb pe la 7:20 dimineața, după o noapte în care doar nasul l-am scos din sacul de dormit, este un premiu de consolare. Acum o să caut cafeaua aia caldă. Vai, Doamne! Și din câte am auzit, în motorul noapte o să fie și mai frig. Să vă zic cum e la toaletă? Nu, n-are nicio rost. No. Irina, ți-a găsit parazăpezile? Da, are parazăpezi în momentul de față, asta dar e le-a dat cineva. Perfect. O să ne luăm la revedere de la cabana asta, care o să pară lux prin comparație cu ce o să găsim mai încolo. Încă o dată, hai să vă arăt foarte repede zona de mic dejun, unde am avut festin. Cam aceleași chestii pe care cineva o să le ia în spinare să le ducă la următoarea cabană din momentul ăsta. Și ne-am pus în padă la 9 și ne-am trezit la 7 și cu toate astea am strâns doar 8 ore chinuite de somn. Știți că ceasurile mai nou monitorizează acel body battery. M-am trezit cu un body battery de 35 și asta e mai bine decât ieri. Dar mă bucur că am stat în pat și mi-am dezumflat picioarele și m-am odihnit. Deci partea asta de odihnă este evident extrem de importantă și slavă Domnului că te poți odihni, mai ales că nu ai internet și nu ai pe ce să faci doom scrolling. Și deja suntem în a treia zi fără device-uri, fără tehnologie. Singura tehnologie pe care o mai duc este chestia asta cu care dau mesaje. Am 50 de mesaje prin satelit cu acest Garmin InReach Mini 2. Are și un telefon Iridium David pe care am sunat aseară. Avem fiecare câte 10 minuțele că e scump. O chestie interesantă. Militarii noștri au înoptat sub tabăra noastră. Nu știu dacă sunt obligați sau ăsta este obiceiul, dar aici au dormit ei. S-ar putea să fie o chestie pentru protecția noastră. Ziua 3 o să fie mai scurtă, dar nu ne bucurăm prea tare. Mlaștinile nu s-au terminat. Pornim traversând râul Bugiucu și intrăm în Lower Bigobog, unde lobelile uriașe stau ca niște gardieni ai muntelui. Aștept să apară din orice clipă predator. Exact, hai vegetația. Uite la copacul ăsta. Aștept să coboare ceva din el. Din fericire, pasarelele astea de lemn construite recent ne mai salvează de la înnotul prin noroi pe niște sute de metri și colo. Dar Upper Bigobog
ne așteaptă fără milă. Aici suntem doar noi și smocurile de iarbă. Nu te poți uita la peisaj decât dacă te oprești special să faci asta. Altfel riști să dispari într-o gaură neagră de noroi. Noroiele astea stare nenorocite, mai ales la prima oră. Dar deja după primele 2-3 zile încep să te obișnuiești cu ele. Suntem pe niște scânduri foarte alunecoase. This is very slippery. Și în loc să ne uităm la peisaj de jur împrejur, ne uităm la picioare. Așa că mai bine punem niște imagini frumoase cu peisajele astea și ne uităm la ele după aia. What plant is that? That's a lobelia. Giant lobelia. Giant lobelia? Yeah. Looks very interesting. I like that plant. You like it? Yes, I could make it my logo. După ce supraviețuiești, ajungi la lacul Bujucu, cu priveliști ca un tablou pe care natura l-a pictat doar pentru tine. Arca lui noi s-a oprit pe muntele Ararat și că îi pare sincer rău pentru că el crede că aici ar fi trebuit să se oprească, la lacul Bujucu să se oprească. Da, ce frumos se vede. Este superb. Aș veni aici o dată vara să fac plajă. 3962, aproape 4. Respirația rezistă, să o fac repede o tură de cabană. Aici avem încălzirea centrală. Aceasta este o sobiță. Ei, Mihaela. Aici avem un pirat, avem un David și niște popcorn. Nu avem film, dar în rest avem povești. Pereții au semnăturile tuturor vedetelor care au trecut înainte. Nu știu dacă o să ne lăsăm și noi semnăturile pe aici. Dar toată chestia asta pare fi făcută din carton, din placaj, efectiv. Dar avem o priveliște de 5 stele. Uite și tu cum se vede afară. 5 stele se vor vedea pe cer la noapte, cel puțin. Ghizii noștri o să stea acolo. Și noi venim din vale de acolo, de lângă lacul Bujucu. Iar priveliștea asta merită orice. Nu te uita la condițiile astea, nu te stresa. Priveliștea contează. Bujucu Hut, la aproape 4000 de metri, e așezat într-o vale îngustă, dar e perfect pentru aclimatizare. Din păcate, nu toți am reușit să o facem la timp. Unul dintre cei care nu a reușit să se aclimatizeze sunt eu. Ai unde-o fi mai mitrite? Ai unde-o fi mai mitrite? Îl trec eu, că-s voinicele. Îl trec eu, că-s voinicele. Era bună ceapa? Era. Ziua 4 e mai scurtă, dar intensă. Plecăm din Bujucu prin aceleași mlaștini nesfârșite, dar facem dreapta către vreo câteva podețe încă în lucru. După care începe urcușul. Să înnoți prin noroaie, în pantă, la 4000 de metri, fără oxigen, e horror. Aveam plecat de o oră și bocancii deja sunt muci. Uite și tu ce e aici. Look at my feet. Uită-te la asta, Joseph. This is horror. Urcăm pantele abrupte de la vest de lac printr-o pădure magică de groundsels. Plantele astea arată ca niște extraterestri, vezi. Apoi trecem prin pasul Scott Elliot, pe la vreo 4372 de metri, unde priveliștile către lacul Bujucu, dar și Spic, te lasă cu gura căscată. Asta la 4160, am făcut doar o oră și jumătate de la cabană de acolo și chestia asta m-a epuizat. Aici e locul unde venim să facem o poză frumoasă, mai ales că acolo în spate este lacul Bujucu, un lac glaciar din topirea Ghețarului, de acolo de sus unde trebuie să ne ducem noi. Priveliștea este absolut fascinantă, este minunat. Cam așa de frumos. Singura problemă e că mi s-a tăiat maioneza, mi s-a tăiat benzina și mă simt sfârșit așa. 4160 nu am fost niciodată atât de sus. Și mai avem de urcat până la 4600 astăzi. Nu subestimă cât de încet ajungi să te miști, cât de încet îți curg ideile și cât de greu poate să fie. Pentru că este într-adevăr greu. Chestia asta, ca să ajungi să vezi chestia asta, prețul plătit, suntem în a 4-a zi,
iar sufletul, inima, totul. Nu mai am vorbe. Iar acum urmează momentul cel mai dificil pentru mine. Noroc că n-a filmat nimeni, pentru că aici mi s-a făcut rău și am returnat naturii micul dejun. Vine să vomit. 4130. Nu e scara grea. Lipsă de oxigen. Nu am cuvinte să vă spun cât de rău mi-a fost apoi și cât de greu a urmat. Pentru că vine o creastă stâncoasă, cu bolovani care să-ți amintească că ești într-un fel de Tetris montan, pe care efectiv te cațeri ca într-un film dat pe super slow motion. Eu am simțit că nu voi putea ajunge la Elena Hat la 4541 de metri. Tabăra de bază pentru asaltul final. Efectiv, mergeam 4 pași și mă opream ca să respir, pentru că simți că nu îți ajunge aerul. Este ceva infernal. Am zis rugăciuni până am ajuns și nu cred că am mai trăit așa ceva. Ok. Voi numi asta Golgota mea. Și ce e interesant? Că se numește Elena. Pe cine mai știm noi că cheamă Elena? La 4530. Am dubii că mă duc pe vârf. S-ar putea ca asta să fie limita mea. Jur, mi-a venit să plâng, nu venea să cred, pentru că îmi ziceau că mai e o coborâre și zic, Doamne, și vreau văzut astea. Din nou, camera s-a oprit la timp. Următorul sfert de oră am plâns ca un copil. Aici, la Elena Hat, aerul era refiat, frigul mușcă, iar ghețarii Stanley sunt la o aruncătură de băț. Și mintea deja îți joacă feste, iar plămânii refuză să mai livreze oxigen. Am respirat forțat ore în șir, doar ca să nu mai fie rău. Știu că sună ciudat. La nivelul mării, dacă faci așa, după vreo 2-3 inspirații rapide, simți că te ia capul. Acolo trebuie să faci asta doar ca să nu ți se facă rău. Am dormit din nou puțin, prost și tare înfrigurat. Și nu am fost singurul. Din 8 oameni care visam să urcăm pe vârf, doar 3 au mai făcut asaltul final. Au pornit la 1 noaptea cu pioleți și colțari și o energie extrasă doar din curaj și ambiția de a reuși cu orice preț. Adrian, Irina și Sergiu au plecat din Elena Hat pe stânci împreună cu Ghizi și apoi peste ghețarul Stanley Plateau. Acolo e ca și cum ai păși pe lună. Partea grea e ghețarul Margherita, abrupt, alunecos și expus cu zone unde doar frânghia te ține să nu devii o poveste de groază montană. David Neacșu, eroul nostru, ne povestește că ghețarul mai e doar o umbră din ce era acum vreo 20 de ani când l-a escaladat el prima dată. Nimeni nu știe ce se va alege însă de oamenii de jos care trăiesc de pe urma apei din acest ghețar după ce se va topi definitiv. First time on Margarita Peak. Indeed. It has been good. Really nice. Yep. Really nice. După vreo 4-5 ore de efort, ai noștri ajung pe vârful Margherita la 5109 metri. E al 3-lea vârf ca înălțime din Africa. Le spunem bravo lor, românii sunt din nou pe vârf, iar aceasta a fost cea mai mare expediție din munții Ruwenzori de până acum și au făcut-o românii. Iar la scurt timp după noi a mai venit o expediție, tot din România. Eram aproape pregătit să o fac și eu, dar după ziua de ieri am decis că am lucruri mai importante acasă decât să îmi lasă oasele pe munte. Ultimele 20 de ore au fost dintre cele mai grele din viața mea. Efectiv am picat de când am ajuns aici și am încercat să țipesc. Prima oară m-am lungit în pat, după care colegii a venit și mi-a zis să mă ridic, să încep să mă mișc, pentru că m-a lovit foarte tare rău de altitudine. Și la ora asta, aclimatizarea mea este doar la 2200 de metri și noi suntem la 4500, iar rău de altitudine este, ca să citez din cei de aici, mai rău decât cea mai rea beție. Rău de înălțime se suprapune cu un fel de rău de la stomac și cu o durere de cap. Și trebuie să faci tot felul de respirații, astfel încât să aduci aportul oxigen, pentru că dacă mă uit acum pe ceas,
Saturația mea de oxigen este la 87%, deci este considerat foarte jos. Somnul a fost foarte prost în ultimele nopți. Nu vreau să mă plâng, dar trebuie să știi că pentru cineva care nu este aclimatizat și nu are antrenamentul, altitudinea este prețul pe care îl plătești, cel puțin la primele încercări. De aici urmează coborârea și ni se umplu în sfârșit din nou plămânii. Prin pasul Scott Elliot, coborând spre lacurile Kitandara, o zonă de o frumusețe ireală, fix peste drum de Congo, unde în momentul ăla era o lovitură de stat. Acolo în depărtare este tabăra Bujuku. De acolo am înoptat noi acum 2 nopți, înainte să facem urcușul către Elena. Și arată superb de la distanță, dar de acolo și până acolo, undeva sus, mi-am lăsat sănătatea, ca să zic așa, dar a fost fun. Și încolo e muntele pe care nu am urcat. Indiferent dacă ne-am propus sau nu, experiența asta din Uganda sigur o să lase urme în fiecare dintre noi. Unde? Măi, în inimă și creier o să le lase, sunt convins de chestia asta. Și o să privim viața altfel de acum înainte. Eu numesc asta înțelepciune de la 4500. Când te uiți la valea asta, nici nu-ți dai seama de unde începe, unde se termină, care e versantul pe care mergi. Bă, dar sunt ireale plantele astea, impresia că e un accident. Să vezi la 4400 de metri așa ceva? Neverosimil. Doar o diferență de 200 de metri deja mă ajută foarte mult la respirație. Nu mai simt că rămân fără aer. Am altă energie, alt tonus. Ia să trag eu un cadru cu telefonul. Sunt foarte tentat să țopăi de pe o piatră pe alta, doar că aici nu răspunde nimeni la 112. Așa că n-am nici elicopter și n-am decât 2 glezne. De-aia mă vedeți atât de grijuliu. O greșeală aici înseamnă că ghizii noștri trebuie să ne care în spinare până jos vreo o zi jumate. Și cred că este cel mai rău lucru să fii povara cuiva. Asta nu e un turnet, e o avalanșă de pietre. Sperăm că nu vine spre noi. Păi toate pietrele astea mari sau... Să nu spui că ăștia s-a aduse de avalanșă. S-au prăvălit, da. Dar astea sunt aduse în sute de mii de ani. Aici. Da. Adică probabilitatea ca tocmai astăzi să vină o avalanșă de asta de pietre peste noi este la fel ca Meteorit. probabilitatea de a câștiga la loto. Băi, mare! Dacă ar fi tot muntele așa, cred că ar fi plin de turiști. Dar este mult mai dificil decât ce se vede acum. Dar asta e partea frumoasă. Ce priveliște! Tot timpul îmi vine în minte ideea asta că sunt pe altă planetă. Arată de parcă aș fi pe altă planetă. Acum 24 de ore pe vremea asta simțeam că se scurge sufletul din mine. Astăzi am cu tot o altă energie și sunt într-un loc minunat. Sau poate doar este saturația de oxigen care a început să crească pentru că suntem la 4200 de metri acum. Ce cărare minunată! Uite-te la asta. Kitandara Spa and Resort. Yeah. Spa and resort. Resort and Spa. Yeah. Uite-te la asta. Uite-te la asta. Kitandara Twin Lake. Mi-am udat picioarele în lacul Kitandara. Și acesta este cazarea noastră de la 4200 de metri. Foarte urât. Dar cum ai făcut acolo pe Am căzut, mă. Jucat breakdance. Breakdance pe polovani? Nu m-am alunecat, că era umezeală și pe pietre de alea cu mâzgă de alea nenorocită. Acolo. M-am dus 2 metri și pe m-a căzut și Sergiu după mine. Aici aflăm însă vestea cea mai proastă. Unul dintre noi s-a accidentat, nimeni altul decât David. Însă David Neacșu e mai tare decât piatra și vom afla peste câteva zile că avea de fapt o fractură de călcâi. Cu toate astea a stat mereu în fruntea grupului și nu a primit prea mult ajutor. Ba chiar a avut puterea să cânte și să se distreze cu noi. Unii oameni
chiar sunt construiți diferit și au o toleranță la durere pe care nu o credeam posibilă. Oricum nu prea avea de ales, pentru că de acolo putea doar să fie adus jos cu targa, pentru că nu există serviciu de salvare pe muntele acesta. Hai să vă arăt condițiile în care s-a dormit. Acolo au dormit 3, 5, nu? Și încă 4. Am adunat bine? 4, 4, 2. 2, așa. Dacă vi se pare că și asta e făcută din carton, nu sunteți departe, un placaj. Bine, aici am stat 3 oameni pe astea 2. Și cu saltele și cu sac de dormit, dar este 7 și suntem pe picior de plecare. S-a topit un pic bruma, încă se mai vede pe iarbă. De dimineață când ne-am trezit la micul dejun, era totul amorțit. Lacul e liniștit, soarele bate deja pe creastă și noi trebuie să urcăm acolo. Peste noapte focul nostru a rezistat. Aici ne-am uscat ghetele și una alta. Acolo a dormit echipajul, porterii noștri. Astăzi este ultima zi la peste 4000 și o să fie din ce în ce mai bine, pentru că de acum o să simțim deja că respirăm mai bine. Îmi zice și ceasul că m-am aclimatizat la 2500-3000 de metri. Nu mai gâfâie așa greu. O să ne luăm la revedere de la Kitandara Camp. Ne-am trezit la 5:30, dar ne-am pus în pat la 9. Problema este că s-a dormit foarte greu, pentru că dintre 13 oameni, probabilitatea că cel puțin unul să sfore trece de 100%. Penultima zi a fost cea mai grea. După o noapte la Kitandara, la -4 grade, urcăm abrupt spre Freshfield Pass, la 4282 de metri, pe o potecă ce taie versantul sudic al lui Baker. Mâinile ne sunt mușcate de gheața de pe pietrele ascuțite. Este neobișnuit de frig pe ecuator. Schimbările alea climatice nu sunt doar despre călduri ciudate, ci și valuri de frig neașteptat. Priveliștile însă către Stanley și Congo sunt ca un bonus pentru suflet. Am văzut în sfârșit și faimoasa păsărică ce polinizează aceste frumoase flori. Stă la 4300 de metri și așa arată vegetația afroalpină. Și este minunată, zici că te plimbi printr-o grădină botanică exotică. Pentru că fix asta este. Suntem într-un parc natural care, uite știu, dacă mi-aș imagina eu o grădină perfectă și aș încerca să o fac, nu mi-ar ieși atât de frumos. Te plimbi printre chestiile astea, uite așa. Foarte tare. Da, hai să vă zic totuși că suntem pe drum de o oră și jumătate, este 8:30, am prins puțin după răsărit aici pe creastă. Hai să vă zic și unde suntem în momentul ăsta. Suntem la Freshfield Pass, 4226 și suntem între Kilembe și Mount Baker. Și noi o să mergem mai departe către un alt popas mai jos. Venim de la Kitandara, coborâm spre Kilembe, dar o să ne ducem către Niabataba. Și acum vă las să vă gândiți, să vă imaginați de ce zice Raf Paf. Nici măcar n-am filmat atât de horror. A fost, efectiv, mi-am cățărat și cu mâinile și cu picioarele. A fost foarte, foarte greu. Practic, în prima oră și jumătate după răsărit, am ars toate calorile active recomandate pentru o săptămână. Deci e ghețarul și ultima 100 de metri, eu când am urcat ultima oară, în 2020, era gheață și pe ultima 100 de metri, acum e doar piatră, doar stâncă. Okay. O să încerc acum să apropii, să văd dacă... E ocazie rară să vedem vârful Margherita, pe care nu am urcat ieri. Margherita Peak, Joseph. Very clean now. Yeah. No ice. Este minunat locul ăsta, e ceva incredibil și cred că este și unic. Pentru că noi în Europa nu ne putem bucura de vegetație la altitudini atât de mari. Suntem aproape de ecuator aici. Și în ianuarie, după cum vedeți, fluctuăm de la minus, nici nu vreau să știu cât au fost azi noapte, că a fost destul de rece, până la suficient de multe peste zi încât în curând o să mă dezbrac la bluză. Asta înseamnă că combinația de umiditate, de ploi și de temperaturi aici pe vârful muntelui ne permite să ne plimbăm prin cea mai frumoasă grădină pe care nu a făcut-o omul. Chestia asta arată exact ca
o grădină perfectă. De fapt, de fiecare dată când încercăm să facem grădini, cred că noi, de fapt, asta încercăm, să replicăm frumusețea asta, care este aici de sute de mii și milioane de ani și va mai fi aici întotdeauna. O să tăguiesc omul de pe vârf din depărtare de la, nu știu, cred că suntem la 12-13 km acum, nu știu cât sunt. Uită-te la asta! Nu lăsa camera să te păcălească. Aici îți vezi moartea cu ochii și uitasem să vă spun, chiar nu ai la cine să suni dacă pățești ceva, pentru că nu există 112 și nici salvamont, pentru că nici măcar nu există semnal la telefon. La nevoie ghizii fac o targă și te aduc ca pe un sac la vale. De preferat să fii în viață. Pare mult mai ușor de jos. Looks easier. Okay. Yeah, then across. Good far. Done. Accept here. Yes. Aho. Oh. And now, here? Yes, allow there. Then bring that one. Yes. Yes, and now, here, yes. Yeah. Yes. No worry. Then there, yes. Yes. And then down. Okay, down. And down. Down we go. Thank you. Osinge? Yeah. Here are the sticks. There are the sticks. I pass. Well done. Așa a arătat coborârea pe Dollar Path. Zice așa pentru că ai fi dispus să plătești oricât ca să te ajute cineva să cobori. Bețele nu mai sunt de ajutor. Mi-am și belit un deget. E frumos, dar e abrupt. Yes. She's a champion. Oh, you first go and wash your hands there. Yes. Noroiul de pe traseu ne readuce însă mereu cu picioarele în pământ, la propriu. Înțeleg acum mai bine de ce poartă cizme localnicii, dar tot nu mă văd în ele pentru că nu cred că am glezne antrenate și nici echilibrul unui ranger ca Peter, care coboară ca o pisică plictisită, cu mâinile în buzunar și Kalashnikovul atârnat de gât, prin același loc pe unde noi am escaladat în 4 labe. Noi mergem cu fața la perete și ne ținem în mâini și el zice că se plimbă prin parc. Și cu mâinile în buzunar. Peter! Yes. Itabou! Apropo, v-am spus cât de mult detest noroiul? Probabil nu atât de mult pe cât am descoperit pe rând fiecare dintre noi. Ok. N-am căzut de tot. Și încă nu mi-am rupt bețele. Nu știu dacă Haicosta este cel mai greu, dar este sigur cel mai murdar. Și cam pe acum înțelegi că nu are rost să te mai opui. Și începi să faci ca Lorena. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Cu toate astea, noroiul face prima victimă. Prea multă bocirnă, jur, și mai vreau. Și pentru mine. E ceva de durere, te doare? Nu trebuie de durere, soră, nimic, lasă că nu doare nimic. Păi fă o poză așa ca să-și aduc aminte. Muntele acesta te dezbracă de ambiție și te îmbracă în noroi. Ce simți în aceste momente? Dacă vrei să mai stai 2 minute. Că nu mai pot. 2 minute și plecăm. Nu mai poți sau nu mai vrei? Nu mai vreau. E cald, mai dau o haină. Că zic pot. Dar psihic nu mai vreau. Și gata, uite, deci tu, nu mai vreau. Mă, că se spală. Toate se spală. Dar nu-i de spălat de le dracu, că le arunc, dar nu mai vreau. Am avut și un ghid din ăsta prost, numai prin toate mocirile m-am băgat, jur. Dacă vă întrebați de unde sunt noroaiele astea, răspunsul vine în fiecare zi între 2 și 4. Ploaie. Ploaie torențială.
Fiecare zi între 2 și 4, așa cum învățat la geografie, vine ploaia pe ecuator. Umflă păraiele și face cărările alea trasei de noroi. Acesta e momentul când am prins cu toții viteza maximă, pentru că nu ne-am mai luptat nici cu apa, nici cu noroiul. În penultima zi am luat-o drept prin pârâu. Oare era mai bine dacă o luam direct prin noroaie din prima zi? Nu știu. Bucuria că am scăpat de noroi e înlocuită însă de frica de pietrele ude. Râul Mubucu face stâncile alunecoase și ne ține concentrați și speriați pe alocuri. Iar apoi ajungem în pădurea magică de bambus. Arată minunat. Zici că e o pădure vrăjită. Bine, tot muntele ăsta pare vrăjit. Bambușii ăștia. Este ceva spectaculos. După un maraton infernal ajungem la Gai Yomanhat, la 3261 de metri, unde râul Mubucu ne cântă un pic de cântec de leagăn. Deși pare că suntem aproape de finish, genunchii încă nu cred asta, pentru că au dreptate. Suntem prea mulți pentru această cabană mică, așa că mai avem de făcut doar un sprint lejer de încă 6 ore către cabana de bază de la Niabitaba. Noțiunea timpului nu mai este ce a fost. Acesta este un drum fără sfârșit. Nu mai termin. Nu mai pot. Astăzi chiar nu mai pot. Nu se mai termine. Azi 10 minute de jumătate de oră. Merg. Nu mai simt degetele. Și sunt și murată la un picior. Am plecat înainte de răsărit și am ajuns... Și am ajuns spre întuneric astăzi. Asta este cel mai greu, cea mai grea drumeție ever. Dar până nu mă aude, trebuie să vă zic că într-un fel îmi pare rău că se termină. Deja intrăm într-un fel de transă în care mergem automat fără să ne mai pese de oboseală. Corpul uman descoperim că e capabil de incredibil de mult. Eu unul nu credeam că pot face asta. Aparent nici ghizii noștri. Unul dintre ei îmi șoptește că de obicei cel puțin unul dintre cei din grup cedează mental sau fizic. Moartea este de asemenea ceva obișnuit pe un munte sălbatic și periculos. Dar acum e momentul să ne bucurăm. United free for liberty to be the wind always sound. Renzuru, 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 Muiwa, Tukagama, Musamarira, Ukuri, Elitange, Libya, Tuwana. Romania after? Yes. I would like to thank Mr. David Nacho and my friend who organized this group from Romania to come to Uganda and to the resort mountains in particular. Thank you very much. În ultima seară e o sărbătoare rară în cabana de la Niabitaba. Români și ugandezi sărbătoresc cea mai mare expediție de până acum cu discursuri, cântece și voie bună. Și câteva beri. Ni se alătură echipele care muncesc la podețele de peste unele zone de noroi.
Le suntem recunoscători pentru munca lor incredibil de importantă și de grea și le facem și lor cinste. Femei și bărbați care zilnic pe kilometri și zeci de kilometri, fiecare câte 3 scânduri în spinare. O fac de la bază până sus pe munte. Mii și mii de scânduri împărțite la câte 3. Mii de drumuri făcute de câteva zeci de oameni mai tari ca piatra muntelui Ruwenzori. În sfârșit, ultima zi e un sprint sau un târâș, acum depinde de fiecare, către casă. Coborâm abrupt spre Niacalegea, adică poarta de intrare în rezervație. Doar încă 2-3 ore ne mai ia prin pădurea tropicală. Când vedem fermele de la poalele muntelui, ne dăm seama că am supraviețuit lui Ruwenzori. La final ne-am câștigat dreptul la o bere și putem spune că am cucerit munții lunii, unde noroiul e rege, iar tu ești legenda. Nu v-am spus însă cum am ajuns noi până în Uganda. E meritul prietenului nostru, David Neacșu. El e pionierul care a deschis calea acum 20 de ani în acești munți împreună cu Big John, bătrânul din imagini. Yes. Okay. Why didn't you bring him? My wife gave me one letter for you. Okay. And money. For you. Thank you very much. Mr. Small Big John. Big John nu mai poate urca acum muntele, însă David nu l-a uitat niciodată. Ne-am oprit să-l salutăm. Fiul lui Big John ne-a fost însă alături în expediție. În total, peste 30 de ugandezi ne-au ajutat cu echipamentul sau mâncarea, ne-au ghidat și ne-au păzit de leoparzi, cum le mai spun rangerii noștri. În realitate, noi am nimerit pe granița cu Congo fix în timpul unei lovituri de stat, dar nu ne-am simțit nicio clipă în pericol. Nici Uganda nu a fost mereu pașnică, dar acum e primitoare și destul de sigură, cu o condiție, să mergi cu planurile făcute. E o săptămână fără semnal la telefon, fără internet, într-un loc ireal de frumos și merită să o faci împreună cu o gașcă, de preferat de români, dar și cu niște ugandezi inimoși pe care abia i-am cunoscut. În această drumeție am fost ajutați de 13 ghizi, câte unul de fiecare. Ei ne-au purtat de grijă în fiecare clipă de la bază până pe vârf. Porterii sunt cei care au dus greul. Ei ne-au cărat echipamentul suplimentar, dar și mâncarea. Și ne-au uimit în fiecare zi cu viteza lor pe traseu, încălțați în acele cizme de cauciuc. I-am răsplătit cu toții așa cum se cuvine și te încurajăm să o faci și tu dacă vei ajunge acolo. Fără munca lor, expedițiile de o săptămână ar fi mult mai grele. Pozele și clipurile de pe social media, dar și cele mai multe din imaginile pe care le-ai văzut aici au fost filmate cu un telefon Honor Magic 7 Pro. Am alternat cu video tras de pe o cameră de acțiune fără zoom, așa că Magic 7 Pro a completat perfect. Ce ai văzut însă e doar o mică parte din imaginile brute. Am filmat peste 10 ore împreună cu Joseph, noul meu prieten din Uganda, youtuber aspirant și un om foarte fain, împreună cu care am fost apoi să-mi cumpăr un Rolex. Ce e un Rolex? Pentru asta trebuie să te abonezi aici pe YouTube, pentru că vom merge în piața din Kasese să-l cumpărăm. Și nu este un ceas. Vreau să le mulțumesc și celor de la Sport Guru pentru o parte din echipamentul folosit, dar și pentru consiliere. Indiferent de sport, mergi pe mâna lor. Vreau să-i mulțumesc și lui Soie de la Montrec, care ne-a consiliat excelent în legătură cu sacii de dormit, spre exemplu. Sper că ce ai văzut să te inspire și să-ți facă poftă de munte. Ai grijă de tine, de echipa ta și de natură când pornești în drumeție. Te încurajez să începi în Carpații noștri și să apelezi mereu la ghizi cu experiență înainte să pornești. Noi am mers în această expediție pe mâna lui David Neacșu, dar mai ales pe organizarea lui Andrei, supranumit Piratul de la Oxigen. Îți las link în descriere pentru turele pe care le organizează. Sper că povestea mea, fără prea mulți elefanți sau clișee africane, să-ți fi plăcut. Munții Ruwenzori nu sunt niște munți obișnuiți. David Neacșu spune că aici nu vii să escaladezi, aici vii să te vindeci. Și cred că are dreptate. Așa arată locul unde m-am regăsit și eu. Vreau să-ți mulțumesc că ai fost alături de mine în această călătorie. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!